Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să vă arăt cum am făcut eu hrănitori pentru iepuri. Poate ați văzut, dar la ăia de acolo am tot la fel. Se vede, cred că. Da, se vede, numai că aia a fost scândura mea sclavă. Asta e mai bună, scândură nouă. Am cumpărat. Și am făcut două pentru cușca aia nouă, care o să o gat. Cred că mâine o să o termin. Bun, deci să vă explic cum puteți face. Dacă aveți țeavă de asta, de așa, de canalizare, nu trebuie mare, uitați cutii de ăsta, cam așa arată țeava. Nu, uitați-vă acum, că de ecran nu vă pot arăta, n-am cum, așa, na. Ceva de genul ăsta e cel mai bine, ceva de genul, vedeți, aici, așa puteți face rănitori. Dați găuri cu bormașina. Uitați aici, după tăiați o scândură cu drujba, și eu am tăiat cu drujba și o găuriți pe aia fix acolo și o legați cu sârmă. Eu așa am făcut și ține, uitați că e rezistentă. Dacă te vă întrebați ce e pe aici, de ce se aude, e această fetiță. Nici nu știu cum să-i pun nume, lăsați în comentarii cum să-i pun nume, că astăzi am cumpărat-o. Așa, fetiță, bravo! Bun, prieteni, așa a fost vlogul meu de astăzi. Dacă v-a plăcut, vă puteți abona la canalul meu de YouTube sau să dați un like. Voi a fost Alex, noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!